Dacă tema de săptămâna trecută a fost să faceți un calculator simplu în care să aveți o casetă de text în care să introduceți o formulă și la apăsarea unui singur buton formula respectivă să fie evaluată și calculată, săptămâna aceasta o să vă arăt calculatorul meu de buzunar care are butoane cu numere, operațiile elementare, un buton egal și un buton de clear. Practic am făcut un calculator de buzunar. Haideți să vedem cum merge. Deci acesta este calculatorul. Nu merge de la tastatură și nu pot să bag mai multe operații, deci totdeauna pot să bag doar două numere și o operație. Ok, clear, 6 minus 3 egal 3, clear, 32 plus 5,8 egal 37,8, clear și așa mai departe. Nu este perfect, dar totuși este un calculator de buzunar cât de cât, făcut numai din butoane și o casetă de text. Deci, dacă aș încerca să scriu ceva de la tastatură, am uitat, merge. Numai că acum o să dea în bară, da? Deci, când apăs pe Enter, el nu face nimic. Nu merge doar de la butoane. De la butoanele de pe aplicație, de la butoanele de pe tastatură, deocamdată nu merge și oricum ar fi o problemă pentru că nu ține cont de așa zisele diferențe între țări, între diferite limbi setate pe calculator, dacă este cu virgulă de decimală sau dacă este cu punct de decimală. Bineînțeles că există o soluție. O să discutăm odată și această soluție, dar este un pic mai complicat. Trebuie să inserăm niște, în funcția try-parse, funcția care încearcă să convertească șirul de caractere într-un număr, se adaugă încă câteva elemente prin care îi spui calculatorului ce setări de țară are sistemul de operare de pe calculatorul tău, dar înainte de asta trebuie să citești setările de țară de pe calculatorul tău. Mă rog, scrii vreo 10 rânduri ca să faci diferența între punct și virgulă. Bun, hai să vedem cum funcționează programul, pentru că asta este tema voastră de laborator. Deci, oricum, săptămâna trecută, mă rog, sper că ați scris programul în care introduceți în caseta de text o formulă și când dați click pe un buton, vă evaluează formula și vă rezolvă problema. Acum, aceeași poveste, doar că nu introducem de la tastatura calculatorului formula, ci de la tastatura de pe butoanele de pe ecran. Bun, hai să vedem cum l-am făcut. Închidem aplicația și să vedem, de exemplu, ce se întâmplă dacă dăm dublu click pe butonul 5. Și de fiecare dată când un buton este apăsat, este trimis către funcția prelucrare, este apelată funcția prelucrare și cu butonul 5. Pentru fiecare buton, uitați aici, da? Deci pentru fiecare buton de pe tastatură am o asemenea funcție. Orice aș apăsa, singura comandă aferentă funcției button click este acest apel de funcție. Și asta se poate face așa, apelează obiectul, deci este o metoda prelucrare. Bun, deci fiecare buton la rândul lui se duce la clasa prelucrare. Hai să vedem, deci aici aveți două variante, private void button și între ghilimele se scrie codul sau ce-o fi, dar dacă codul nostru este o singură funcție, apelul unei singure funcții, atunci se poate scrie această formă prescurtată. Da? Deci numele private void button click nu știu ce
egal mai mare, asta de fapt este un pointer, trimite către funcția prelucrare și cu un parametru. Și acel parametru este preluat de funcția prelucrare. Hai să vedem funcția prelucrare cum arată. Prelucrare. Prelucrare primește un string, un șir de caractere. Da? Primește acel 1, 2, 3, 4, 5 simbol, nu știu ce. Și acum, textbox1 text egal textbox1 text plus simbol. Practic, concatenez conținutul casetei de text cu simbolul tocmai apăsat pe un buton. Nu? Pentru că funcția prelucrare primește 0, 1, 2, 3, 4, 5 plus minus înmulțire, împărțire. Și atunci, odată că înlocuim simbolul, înlocuim conținutul textbox-ului cu noua valoare. Practic scriem acolo formula. Și acum avem două variante. Sau am apăsat, am dat click pe un buton care conține un simbol, dacă simbol este plus, sau dacă simbol este minus, sau dacă simbol, sau dacă așa. Operație, am o variabilă numită operație, va fi simbol, este o operație de tip string și isOK este fals, pentru că o să vedeți imediat ce fac cu acest isOK. Altfel, dacă simbol este semnul egal, atunci număr 1 și convertește stringul numărul 1, respectiv stringul numărul 2 în numere și în funcție de operație. Țineți minte operație. Operație egal cu simbol. Deci operație este o variabilă de tip string, S numărul 1 sunt variabile de tip string, în S numărul 1 am stocat primul număr, în S număr 2 am stocat al doilea număr și în operație am stocat operatorul matematic. Și acum în funcție de operator plus minus avem aceste funcții case. Rezultat, mesaj. Avem adunare, scădere, înmulțire. La împărțire, bineînțeles, am verificat dacă este diferit de 0 și numai dacă este diferit de 0 să-mi fac acest lucru. Bun. Altfel, deci dacă nu este un operator matematic, dacă nu este simbolul egal, înseamnă că am apăsat un număr. Și aici la număr fac aceeași lucru. Dacă acest flag, că până la urmă este un flag, acest isOK este true, atunci merg pe S număr 1 egal S număr 1 plus simbol. El practic ce face? Dacă S număr 1 este egal cu cifrele 2, 5 și simbolul apăsat de la tastatura de pe ecran este, să zicem, 4, atunci va concatena acest 4 și practic S număr 1 va fi egală cu, atenție, șirul 2, 5, 4. Da? Și face acest lucru, deci concatenează câte o cifră atâta timp cât nu întâlnește un operator. Nu? Pentru că am două numere, între cele două numere o să am un operator. Când am întâlnit un operator, acest isOK trece pe fals și practic în acest moment mi se va duce pe else și practic o să înceapă să-mi construiască al doilea număr, S număr 2, care tot așa, un buton apăsat, cifra corespunzătoare, încă un buton apăsat, cifra corespunzătoare, până când o să primească egal, pentru că acest egal este înaintea numărului. Da? Deci așa, fără să trebuiască să fac prelucrare de șiruri și alte cele, voi acum aveți acea funcție de prelucrare de șir care reprezintă o operație. Un string care reprezintă un număr, un char care reprezintă o operație și încă un string care reprezintă un număr. Și ca și temă de casă, voi trebuia să faceți această chestie
Deci 632 plus 29,5 și ați primit temă de casă, temă de laborator, să extrageți cumva acest număr și să extrageți cumva acest număr și să faceți după aceea operația. Păi exact aceeași lucru am făcut și eu, dar am gândit-o un pic altfel. Am gândit-o așa: atâta timp cât introduc numere, construiești primul număr. În momentul în care ai introdus un operator, ai salvat acel operator și te pregătești să construiești al doilea număr. Și construiești al doilea număr. Până când? Până primești un egal. Când ai primit un egal, dai să sune. Ai deja cele două șiruri, S număr 1 și S număr 2, le convertești în numere float și ai făcut operația și afișat pe ecran mesajul. Bine, așa cum l-am făcut eu, nu ține cont de multe lucruri, nu ține cont de domeniul valorilor, da? Deci nu pot să introduc un număr foarte mare, da? De ordinul sutelor de milioane, nu știu cum este declarată variabila, hai să vedem. Așa, astea sunt variabilele mele. Double, adică numere float în dublă precizie, număr 1, număr 2, rezultat, string, S număr 1, S număr 2, operație și mesaj și boolean, acest is ok. Double, ai destul de mare, merge de parcă 27 de milioane dacă nu mă înșel, minus 27 de milioane plus 27 de milioane cu o precizie. Nu, double se referă la precizie, la 7 decimale sau 21 de decimale. Deci double este un fel de float cu număr mai mare de decimale. Bun. Deci nu am verificat niciunde domeniul valorilor. S-ar putea ca cineva să tot dea aiurea, iarăși s-ar putea ca cineva să introducă un text de la tastatură și atunci ce se întâmplă? Se poate bloca acea casetă de text. Este opțiunea. Deci dacă mergeți aici, de exemplu, enabled înseamnă, unde este, properties, enabled true. Hai să le punem în ordine alfabetică că îl găsesc mai ușor. Enabled true. Dacă îl pun pe false, nu se va mai putea scrie de la tastatură în el. Da? Nu scrie nimic. Dar nici așa nu scrie nimic. Ba da, scrie, doar că este 2, 3, 6, numai că nu se vede prea bine pentru că este altă culoare de font. Ori 96 egal și mi afișează și rezultatul. Nu știu dacă la voi se vede. E o culoare tare ciudată. Da? Dar am scăpat de chestia cu scrisul de la tastatură. Deci nu se mai pot introduce valori greșite de la tastatură, se pot introduce valori numai de la keyboardul acesta virtual. Deci numai aceste valori. Și atunci, evident, omul meu nu poate să introducă litere și așa mai departe. În schimb, poate să facă altceva, să introducă 3-4 numere, să introducă de mai multe ori cât un semn de operație. Aceste lucruri ar trebui inserate cumva să avem niște funcții de verificare a acestor lucruri ca să permită doar operații între două numere. Bun, să revenim un pic la cod. Deci astea sunt variabilele. Două forme, sau așa, pentru funcțiile de click cu mouse-ul pe câte un buton. Fiecare buton reprezintă de fapt un string, un caracter și acest caracter este trimis. Am o singură funcție de prelucrare și în această funcție de prelucrare verific ce am primit. Dacă am primit operator, îl salvez aici. Dacă am primit un operator, înseamnă că practic am citit deja primul număr. Dacă este semnul egal, atunci fac operația pentru că cinevot a stat egal. Și dacă este un număr, atunci până la un anumit punct citesc primul număr. Când am tastat un operator matematic, evident mi se duce la al
doilea număr și acest lucru am făcut-o cu ai tastat un operator matematic, ai schimbat starea unei variabile de tip boolean. Da, asta este programul. Puteți să-l faceți așa sau pentru acest program puteți să folosiți clasa voastră de săptămâna trecută de prelucrare de șir. Deci dacă ați făcut același lucru, ceva asemănător aceeași lucru, să vă apară șirul, nu mai este scris, deci să vă apară șirul plus șir și cu operații de prelucrare de șir, string, subtract și nu știu ce ați mai avut voi acolo, să verifice unde este operatorul, să extragă prima jumătate, să extragă a doua jumătate. Deci se putea face și așa. Eu am ocolit un pic această variantă, am plecat de la alte premize ale problemei. Bun, numai un pic să văd dacă pot să-i schimb culoarea fundalului, dacă este enabled false, font foreground color, e galben, este, da, de ce nu mi-l lasă galben? Lemon generating, dacă este enabled pus pe false, atunci nu mă lasă, bagă numai culoarea aia gri, este undeva, nu mai știu unde este proprietatea aia, ce culoare să aibă textul în momentul în care este disabled, adică nu permite scrierea de la tastatură. Putem să scriem text în el, dar nu de la tastatură, ci folosind funcții. Deci avem funcții text box1.text egal cu și atunci putem să schimbăm proprietatea text, dar nu de la tastatură. Nu mai știu unde este acea proprietate de culoare. Font, aici o fi font, name, nu. Poate voi aveți mai mult succes și o să-l găsiți. Ok, deci asta este tema de laborator pentru astăzi. Sau folosind varianta voastră cu substring și nu știu ce, sau faceți voi frumos de la zero acest program, acest calculator de buzunar în care dați click cu mouse-ul pe aceste butoane, de fiecare dată când dați un click, butonul respectiv este evaluat, dacă este o cifră, dacă este un operator și în funcție de ce îi se dă, se duce și face operația, face calculul. Acum eu mai am acest buton clear care nu face altceva decât reinițializează tot. Conținutul textbox-ului este vid, nul, șirul numărul 1, șirul numărul 2, operație, mesaj, toate sunt setate pe nul, pe șirul nul și respectiv se resetează variabila is ok care este pus pe true. Și la fel, public form 1 este un form load, initialize component, variabila is ok este setată pe true. Bun, spor!